Acest program este susținut de Aqua Carpatica, gustul purității. Invitata mea de astăzi este o femeie frumoasă, puternică și de succes. Este medic stomatolog, antreprenor și fondatoarea unui lanț de clinici dentare laser, evaluat la 10 de milioane de euro. Cum reușește să facă față tuturor rolurilor din viața ei? Femeie de afaceri, iubită, mamă, cum a reușit să depășească obstacolele? A avut oare și eșecuri? Sau viața ei este doar lapte și miere? Doamnelor și domnilor, despre rețeta ei de succes vorbim astăzi cu Cristina Obreja. Partenerii noștri de obicei sunt oglinzile noastre și noi ne supărăm pe ei că de fapt vedem în ei anumite lucruri care nu ne plac la noi. Femeia, în momentul în care soțul a intrat pe ușă, în loc să îl ia cu făcălețul și cu tigaia, de ce n-ai făcut și de ce nu mi-ai răspuns la mesaje, pur și simplu să-i zâmbești, să-l iei în brațe, să-l săruți. Bărbatul speră ca femeia să nu se schimbe niciodată și femeia speră să schimbe bărbatul. Da. Foarte multe cupluri stau împreună din cu totul alte motive decât dragostea și atracția. Foarte mulți au vieți paralele, au vieți duble. În momentul în care apare căsătoria, există tot timpul și posibilitatea divorțului. Da. Da? Eu nu cred că ni se întâmplă lucruri în viață așa pur și simplu. Mm-hmm. Eu cred că noi le întâmplăm. Una dintre problemele femeilor în ziua de astăzi este că nu prea mai știu să fie femei. Bună, Cristina! Bine ai venit! Bună și bine v-am găsit și mi-a plăcut tare mult ce descriere mi-ai făcut. Da? Mă simt foarte bine, îmi place mult. Păi, e reală. Da, probabil că așa se vede din exterior. Și eu simt că sunt puternică, într-adevăr. Uh-huh. Însă, cred că mi-ar plăcea mai mult să mă definez ca o femeie fericită. Mai așa. Puțin decât puternică, da? Puternic sună așa un pic masculin. Fericit sună mai feminin. Mai feminin. E adevărat, dar într-o lume a bărbaților, că cam în zona aceea ai reușit tu, trebuie să fii și puternică să reușești. E adevărat, așa este. Toată lumea tinde spre fericire. Cum ai ajuns tu să fii fericită? Cred că am găsit cumva acel echilibru între carieră, viața de familie, relație și cred că aici cumva în zona asta stă secretul. Pentru că dacă nu reușești să găsești un echilibru între acestea, ți-e puțin mai greu ca femeie. Noi femeile tot timpul tindem și către relații. Da. Pentru că nu ne este suficient doar să fim puternice și să, nu știu, să avem afaceri de succes și să avem o carieră de care suntem mândre, avem nevoie și de iubire, avem nevoie și de relații, avem nevoie și de familie, sau cel puțin așa simt eu. Poate da. Nu sunt toate femeile așa, dar cred că majoritatea asta își doresc. Majoritatea își doresc să fie și mame. Mm-hmm. Și nu este ușor să le faci pe toate. Da, asta așa. Și multe femei în zilele noastre încearcă să găsească acest echilibru, care iarăși nu este ușor să-l găsești. Tu de mică ți-ai propus să fii de succes din copilărie? Nu, adică ți-ai stabilit acest obiectiv? Nu cred că știam eu prea bine ce înseamnă să ai succes, dar îmi plăcea întotdeauna să fiu prima. Eram în clasă, eram șefa clasei, eram, mă rog, era pe vremea comunismului și da. Danii se dădeau roluri din acelea de șefă, de detașamente. Și întotdeauna îmi plăcea să fiu printre primii și cred că mi-a și reușit așa în general, dar pe urmă, pe măsură ce au trecut ani, mi-am dat seama că nu asta e ce contează. Pentru că a fi foarte competitiv, de multe ori poate să-ți aducă și anumite neplăceri, uh-huh. Da? Fiindcă probabil mai tot timpul e cineva
care poate să facă anumite lucruri mai bine decât tine. Dar și poți, în ideea asta de a fi competitiv, la un moment dat poți să ajungi să fii nefericit. Da. Pentru că ești tot timpul axat în zona asta și vrei tot timpul să câștigi. Și la ce concluzie ai ajuns? La care sunt lucrurile importante în viață? Cred că cel mai important lucru este să poți să dai valoare celorlalți. Uh-huh. Pentru că noi venim aici, cel puțin așa cred eu, cred că venim cu o misiune personală. Și cred că fiecare dintre noi este menit să aducă ceva bun în lumea asta. Și cumva cred că succesul e măsurat mai mult în valoarea pe care o oferi celorlalți și cât de mult bine faci în jurul tău. Așa că eu cred că a fi pe drumul tău, așa cum îl simți tu cu tot sufletul tău, este cea mai rapidă rețetă către succes. Pentru că în felul ăsta te simți și împlinit, te simți și bucuros, entuziasmat de fiecare zi care vine în viața ta când te trezești dimineața, să n-ai nevoie să te trezească ceasul, ci să fii pur și simplu, să te ridici din pat cu super entuziasm că uite, a mai venit o zi și uite ce lucruri frumoase pot să fac eu astăzi. Și eu așa simt cumva că acesta este succesul și așa mă simt eu fericită când mă trezesc entuziasmată dimineața și sunt mulțumită de ce fac și de viața mea. Mulți oameni cataloghează succesul drept atunci când ai reușit să faci mulți bani, gata, ai atins succesul. Tu cum vezi lucrurile astea? Mai ales în ziua de astăzi, știi că oamenii toți trag să adune averi, să facă cât mai mulți bani. Și femeile sunt, înainte erau bărbații mai axați pe zona asta, acum și femeile vor să facă lucrul ăsta. Tu ai reușit să creezi o afacere de succes alături de Ștefan. Am vrut să zic soțul tău, este iubitul, iubitul tău. Iubitul meu, da. Soțul nu contează. Pentru mine nu, da. E același lucru, nu are importanță cum îl numim. Legat de bani, într-adevăr, ei sunt importanți, dar banii sunt energie. Și după părerea mea, contul din bancă reflectă cumva valoarea pe care ai oferit-o celorlalți. Asta ca să ne reîntoarcem la ce am discutat anterior. Cu cât mai multă valoare oferi, cu atât mai mare va fi contul în bancă. Eu așa simt. Uh-huh. Și cu cât mai multă energie ai, cu atât mai mulți bani vei reuși să faci. Dar banii nu trebuie să fie un scop în sine. Ei există ca să fie recirculați. Da? Adică nu văd un sens în a face bani, ci văd un sens în a aduce valoare și în felul acesta, bineînțeles, că vei primi și bani. Tu nu ai fost niciodată angajat. Ai fost din prima antreprenor. Ai terminat facultatea de, cum se numește, medicină de stomatologie. Da. Așa, te-ai apucat de treabă. În mod normal ar fi trebuit să te angajezi mai întâi. Tu, din prima, ai făcut o afacere din meseria ta? Da, cumva, pentru că profesia mea este o profesie liberală. De cele mai multe ori, de fapt, majoritatea absolvenților de acestei facultăți cumva sunt puși în fața faptului împlinit că, uite, ai absolvit și de acum va trebui să faci o afacere. Foarte puțini sunt cei care lucrează ca angajați la noi în țară, pentru că așa este sistemul. Și atunci a trebuit să mă descurc. Da. Și, într-adevăr, am trecut prin mai multe faze. Nu pot să spun că m-am descurcat extraordinar de la început, pentru că e oricum și o profesie foarte dificilă. Dacă nu ești foarte dedicat și nu-ți dorești cu adevărat să o faci, poate fi ceva foarte dificil în viața ta. Și atunci, la început, mi-a fost destul de greu. Deși eu, părinții mei, cumva au fost alături de mine, pentru că mama a fost medic stomatolog, dar într-un cabinet foarte mic, undeva într-un cartier sărac al Bucureștiului. Și ce vedeam eu acolo nu prea mă inspira, adică eu cumva mi-aș fi dorit un pic altfel, altceva. Dar eu zic că a fost un start bun și sunt recunoscătoare pentru startul ăsta, pentru că cumva cred că am lucrat în toate ipostazele posibile, de la un cabinet mic și cu posibilități materiale foarte limitate până la clinici frumoase, așa cum le avem pe cele de acum. Deci moderne, am experimentat cam tot ce se putea pe partea de stomatologie.
Inclusiv am lucrat, mi-aduc și acum aminte, într-un cabinet în care nu exista căldură și iarna lucram cu un costum de schi pe mine și cu halatul peste. Nu cred. Da, da, chiar acum chiar mă întreb cum deveneau pacienții, că nu știu, da. nu pot să înțeleg. În fine, eu îmi doream atât de mult să lucrez că nici nu mai conta în ce condiții, dar au fost experiențe bune, am învățat din ele. Da, tu ai vrut să faci stomatologie pentru că ai vrut tu sau pentru că cumva te-au ghidat părinții, având în vedere că mama ta a fost medic stomatolog? M-au și ghidat părinții, aș minți să spun că m-am trezit eu cu ideea asta în cap și mi-am dorit neapărat să fac asta. Însă alegerea a fost una foarte bună și nu o regret deloc, pentru că, într-adevăr, mi-a permis și o anumită libertate, pentru că cumva îți faci programul cam cum îți dorești tu. Da. Pe de altă parte, deși pare că ai mai mult timp liber, de fapt nu ai, fiindcă trebuie să muncești mai mult. Așa e. Fiind antreprenor, nu ești la un program din ăsta regulat, nu știu, de la 9 la 5, pleci acasă și nu mai contează ce se întâmplă neapărat până mâine. Aici, practic, ești implicat tot timpul. 24 în 24. Cam așa. Și că mulți oameni care nu sunt antreprenori, care sunt angajați, tot timpul zic, vai, ce bine e să fii șeful, să fii patronul, că e foarte simplu, că câștigă mai mult, că noi trebuie să venim la program și nu știu ce, dar lucrurile un pic stau altfel. Atunci când ești antreprenor, problemele sunt mult, mult mai multe și responsabilitățile sunt tot timpul, 24 din 24, exact așa cum spuneam. Când ai început, practic, să ai un succes fulminant, așa? Când, uite, dacă poți să creionezi un moment când ai simțit că ia amploare tot ceea ce faci? Păi, cred că toată viața mea s-a schimbat în momentul în care l-am întâlnit pe Ștefan, pe iubitul meu. E adevărat că nu l-am întâlnit într-un moment foarte fericit al vieții mele, pentru că tocmai ce terminasem un divorț cu primul meu soț, cu care am avut o relație de 18 ani. Mult. Deci a fost, da, și avem și un copil împreună. Însă momentul în care l-am întâlnit pe Ștefan nu a fost neapărat, nu eram neapărat disponibilă emoțional, da. Și nici nu mă gândeam neapărat la o nouă relație. Însă a fost ceva foarte interesant și chiar vreau să-ți povestesc chestia asta. Ne-am întâlnit la un curs de dezvoltare personală și acolo el în perioada respectivă locuia în Danemarca. Acolo a locuit el mai mulți ani și venise la București doar pentru o scurtă perioadă de timp. Ne-am întâlnit acolo. El a venit către mine, eu mai mult l-am respins. Că îl țineai la distanță. Da, nu simțeam neapărat că e momentul pentru o nouă relație. După care el a insistat, ne-a mai văzut de vreo două ori, dar fără să se întâmple absolut nimic între noi. Și, eu cred că avea planuri el deja. Da, probabil, nu știu ce să zic. După care el a plecat în Danemarca, era înainte de Crăciun. Ar fi fost primul Crăciun pe care l-a și petrecut singură, fără vechea mea familie. Da. Și cumva stabilisem ca împreună cu mama și cu sora mea să plecăm. Aveam o vacanță exotică programată, cu bilet de avion, cu tot ce trebuia. Și eu m-am trezit cu o dimineață înainte să plec în acea vacanță exotică, cu gândul că eu n-am să plec acolo, ci am să merg la Ștefan în Danemarca. Și a fost așa ceva, deci pur și simplu n-am putut scăpa de gândul respectiv. I-am scris lui și i-am zis, vezi că vin la tine. El probabil a crezut că sunt un pic pe alături, da. Faci o glumă. Da, exact, că fac o glumă. Dar eu mi-am cumpărat bilet de avion și m-am dus la el. Mama și sora mea mă întrebau, Doamne, dar unde pleci tu, femeie serioasă, până acum ai fost măritată, acum cine, unde pleci tu, cine este omul ăsta? Dă-ne adresa, spune-ne cum îl cheamă. Măcar să știm măcar unde să te știm căutăm. Unde, da, exact, ce se întâmplă cu tine. Și, nu știu, nu mi-a fost teamă deloc. Și deși nu fusese între noi absolut niciun fel de legătură înainte, am ajuns la el și de atunci am rămas împreună. Așa că el oricum are acest dar de a accelera lucrurile tot timpul, dar acum recunosc că a fost cumva ceva care a venit din mine, din intuiția mea, ceva mă trăgea acolo, dar nu era explicat rațional. Și probabil că dacă mi-aș fi ascultat raționalul care îmi spunea, stai acasă, ce e asta, unde te duci și ce faci, probabil că
aș fi pierdut cel mai frumos lucru din viața mea. Ce frumos! Dar cu ce te-a cucerit el? Adică după aceea ai stat să analizezi, de fapt, de ce ai avut acea intuiție? Totuși, cu ceva te-a cucerit. El mi-a spus că el oricum își propusese să găsească o femeie cu care să își împlinească visele și că eu doar am ascultat de intențiile lui, cumva, deci i-am materializat dorințele și că nu mi-am dat seama, dar de fapt asta am făcut. Cred că îmi place foarte mult faptul că are un... În primul rând e foarte inteligent și înțelege foarte repede tot, procesează foarte rapid unele lucruri, de multe ori sare pași cu mult înainte față de ce pot eu să procesez sau ceilalți. Și îmi place foarte mult că își urmărește obiectivele și le îndeplinește. Adică da, le atinge. Nu se lasă pe... Nu. De nu, ele, nu se chiar lasă dacă întâlnește obstacole. Exact. Da, și ai simțit că poți să construiești ceva cu el, da, alături de el. Da. Ceea ce e foarte important și femeile chiar caută în bărbații lor așa ceva, știi? Femeile care, nu știu, au inițiative și așa mai departe. Dar ce n-a mers în prima relație? După 18 ani, de ce s-a terminat? Cred că a fost o relație care a început la o vârstă foarte tânără. Uh-huh. Aveam, cred că în jur de 19 ani. Aveam lucruri în comun, pentru că și el practică stomatologia. N-aș putea spune, nu știu, cred că n-am fost foarte conștientă și n-am știut cum să lucrez în relație. Probabil nici el. Așa s-au întâmplat lucrurile, dar cred că a fost exact ce trebuia să se întâmple, da, pentru că era momentul să-l întâlnesc pe Ștefan. Și din momentul în care a venit el în viața mea, s-a produs așa un boom din toate punctele de vedere, și relațional, și al afacerii, pentru că la câteva luni după ce ne-am cunoscut, el era plecat în Danemarca, eu eram în România și mi-a dat un telefon și mi-a spus: vezi că eu vin la București și o să te ajut să transformăm afacerea pe care deja o ai și o să facem cel mai tare lanț de clinici din România. Și am zis, ok. Nu știu cât de mult am crezut la momentul respectiv, dar am zis până la urmă ce am de pierdut. Da. S-a urcat în avion, a venit a doua zi și de atunci a rămas cu mine în clinică și într-adevăr am făcut din acest concept un succes. Chiar este și încă mai crește, că are loc de creștere. Da. Tu ai adus în România tratamentul acesta al dinților, ca să spun pe înțelesul tuturor, cu laser, adică fără durere. Este, cred că eu sunt cea care l-a promovat cel mai mult, cam așa e corect să spun, da, da? Ok. Dar din momentul în care eu am făcut această competență, specializare, da, pe care am făcut-o la Aachen în Germania și mi-am cumpărat primul laser, pentru care am făcut destul de multe eforturi, pentru că e o tehnologie foarte scumpă și chiar mă gândeam de unde scot eu banii respectivi, care însemnau cu aproximație un mic apartament în București. Și totuși am reușit să fac asta și din momentul în care am început să lucrez cu laserul, mi-am dat seama că este o tehnologie wow și că trebuie să le spun tuturor despre asta și că trebuie să îl folosim cât mai mult în tot ce facem și de atunci, într-adevăr, a luat amploare fenomenul ăsta și pacienților le-a plăcut foarte mult și ăsta e și motivul pentru care noi ne-am dezvoltat foarte mult în ultimii ani. Dar entuziasmul meu și, bineînțeles, și al lui Ștefan, cred că ăsta e cel care ridică cel mai mult tot ceea ce facem. E Ștefan un bărbat romantic? O, n-aș putea spune asta. Nu. Este un bărbat pragmatic mai mult. Așa. Oricum, majoritatea bărbaților sunt așa. Cei romantici sunt puțini și... el nu e neapărat printre ei. Însă mie îmi place așa cum este și îmi place că are tăria să spună adevărul, că își asumă lucruri, că este responsabil pentru ceea ce face și cumva mie mi-este ușor și la îndemână cumva să mă abandonez în această relație, pentru că una dintre problemele femeilor în ziua de astăzi este că nu prea mai știu să fie femei. Și cumva s-au cam schimbat rolurile, bărbații sunt femei și femeile sunt bărbați.
Și de multe ori nici măcar nu ne dăm seama de treaba asta. Iar eu, până să-l întâlnesc pe Ștefan, am funcționat foarte mult timp pe energie masculină, pentru că eram tot timpul antreprenoare, trebuie să facem bani, trebuie să ne atingem obiectivele, trebuie să ne organizăm. Eram destul de mentală, foarte mult în minte, mai puțin în zona asta, da, unde ar trebui să fie o femeie, cu iubirea, cu relaționarea, cu comunicarea, cu înțelegerea. Căldura, da. Exact, da. Și funcționam așa mai mult ca un roboțel. Din momentul în care a venit el, cumva a trebuit să schimb lucrurile, pentru că el are o energie mai puternică decât a mea, ceea ce se întâmplă sau ar trebui să se întâmple în orice cuplu. Bărbatul trebuie să fie, să poată să conțină femeia, așa se spune, da? Și a trebuit să mă adaptez puțin la noua situație, pentru că a trebuit să învăț să devin mai feminină și să pot să îl las și pe el să aibă responsabilități masculine. Și asta cred că a fost principala lecție a mea în relația asta, pentru că nu știam cum să o fac. Și e destul de greu după ce pleci, nu știu, de la clinică, de la birou, unde acolo organizezi lucruri și funcționezi mai mult pe energie masculină, să te întorci acasă și dintr-o dată să fii toată un zâmbet și toată o căldură și să îmbraci haina feminină, da? Deci să dai pantalonii, să schimbi pantalonii cu rochia sau cu fusta, da? Dar ți-a luat mult până să înveți lucrul ăsta? Aș spune, mi-a luat câțiva ani. Adică nu pot să spun că înțelegeam cu mintea, dar când trebuia să fac, aveam niște blocaje. Deși, teoretic, te gândești că, până la urmă, dacă natura te-a înzestrat cu un corp de femeie, ești femeie. Și care e problema? De ce trebuie să înveți din nou să fii femeie? Sau ce trebuie să se producă acolo ca să te comporți și să fii în energie feminină? Dar uite că viața modernă are și avantaje, dar are și dezavantaje, pentru că femeile nu prea mai știu cum să facă, cum să obțină echilibrul ăsta, cum să fie și mame, cum să fie și iubite, cum să fie și femei de carieră, pentru că le fură ori una, ori alta. Da, exact, da. Da, da. Așa sunt perioade în care poate ești mai interesată de carieră și aproape că nu mai vezi nimic altceva în jur, nu te mai interesează nici bărbatul, nici să faci copii sau așa. Sau pot fi perioade în care te interesează mai mult familia și nu mai ești deloc implicată în viața socială sau cea de carieră. Cred că ar cam trebui să ai câte puțin din toate ca să te simți mulțumită, cel puțin asta în lumea în care ne învârtim noi, în lumea asta modernă, unde cerințele sunt un pic diferite față de așa e, că alte înainte zone. Nu întreba nimeni ai o carieră, mă refer la femei, aduci bani în casă, adică totul era pe umerii bărbatului cumva. Însă acum am observat în ultimul timp, o femeie ca să fie de succes trebuie să aibă și carieră, că așa doar ești validată social. Să ai și carieră, să câștigi și bani, să fii și mamă, să ai grijă și de iubit sau de soț, de partener. Adică totul să fie o armonie în toate zonele. Ceea ce este foarte complicat. Da, este că trebuie să jonglezi mereu între atâtea roluri și să le faci și bine pe toate. Și bine, da. Da, este. E o provocare asta, dar trebuie să învățăm să lucrăm cu noi și să ne descurcăm cât putem noi de bine în fiecare zonă din viața noastră. Nu este imposibil. Unele fete îmi spun, nu, e imposibil, nu ai cum. Dacă sunt interesată de carieră, nici nu mai am ochi pentru bărbați sau să-mi doresc familie sau așa. Dar eu cred că se poate, pentru că eu am experimentat asta și atunci, de fiecare dată când mai dau sfaturi sau mai vorbesc cu alte femei, le spun că se poate. Se poate, mai ales că ai inițiat și un proiect în zona asta și împărtășești din experiențele tale și din învățămintele pe care le-ai tras din experiența ta de viață, Femeia Magnetică, și vorbești cu femeile, le spui, cum ai explicat foarte bine și pe înțelesul tuturor până acum, cum poți să îmbini rolurile astea și că de fapt e foarte important să fii feminină, să nu uităm noi femeile de faptul că suntem femei și să nu preluăm chiar
tot de la bărbați rolul pe care l-au ei, să rămână la ei. Da, este cumva acest proiect Femeia Magnetică s-a născut tocmai din dorința mea de a împărtăși experiențele mele de viață, că au fost destul de multe până la vârsta aceasta, inclusiv relaționale și legate de copii, pentru că am și doi copii, da, de care sunt foarte mândră. De asemenea, împărtășesc și experiențele pe parte profesională, care și ele sunt destul de bogate. Și cred că ce e mai important este să înțelegem că, de fapt, noi să nu ne identificăm neapărat cu rolurile pe care le jucăm, uh-huh, în această viață, pe această planetă, pentru că, de fapt, noi suntem spirite călătoare care au venit într-o vizită pe planeta aceasta, au îmbrăcat un corp fizic care le ajută, e o interfață cu ceea ce facem noi aici, jucăm diverse roluri de mamă, de fică, de antreprenoare, de, da, până la urmă nu o să plecăm cu niciunul dintre aceste roluri de aici, ci doar cu experiențele pe care le-am avut prin intermediul lor. Și eu cred că dacă devenim conștienți de faptul că suntem într-un joc, e ca un joc video, eu așa, da, îl percep, da? E ca un joc video în care fiecare încearcă să ajungă undeva, să obțină ceva, trece prin diverse experiențe, mai plăcute sau mai puțin plăcute, depinde cum își creează fiecare realitatea, adică ce joc alege să joace, uh-huh, pentru că noi avem această posibilitate de a alege jocul pe care, da, să-l jucăm. Și dacă înțelege că suntem creatorii propriului joc, atunci nu mai luăm lucrurile așa de dramatic, ne bucurăm mai mult de viață, experimentăm lucrurile într-un mod mai entuziast, da, și nu ne mai lăsăm pradă depresiei și supărărilor. Chiar, asta cu entuziasmul e foarte important. În orice meserie sau pe orice zonă a vieții e important entuziasmul. Că dacă nu mai ai entuziasm, s-a terminat cu orice. Cum ne menținem entuziasmul sus? Eu sunt o căutătoare. Uh-huh. Tot timpul am căutat oportunități și modalități de creștere. De fapt, aș spune că am căutat modalități de trezire, pentru că eu cred că noi avem deja totul înăuntru, uh-huh, nostru. Absolut tot. Toată cunoașterea, toată înțelepciunea Universului, absolut tot. Doar că s-a așternut așa o uitare peste. Și prin tot ce învățăm, nu știu, cursuri, cărți de dezvoltare personală sau diverse experiențe de viață, mai șterg ceva din ce s-a depus peste sufletul nostru și nu-l mai lasă să lumineze. Și odată ce se șterge geamul cumva, începe să iasă și lumina dinăuntru. Eu așa văd lucrurile. Chiar dacă folosesc conceptul de dezvoltare personală, în momentul în care spui asta, e ca și cum ai vorbit despre o ființă care nu știe niște lucruri și pe care trebuie să o înveți ca să fie, să devină ceva superior. Eu nu cred așa. Eu cred că avem totul în interior, doar că trebuie să trezim acele lucruri. Uh-huh. La fel e și cu feminitatea. Noi toate suntem femei în interior, că din, da, moment ce purtăm acest corp, da, da, cu, da, noi, înseamnă că menirea noastră este să fim femei. Doar că am uitat. Și trebuie doar să ne reamintim. Da, explici foarte bine pe înțelesul tuturor și foarte important lucrul ăsta, pentru că femeile au nevoie de un reper în zona asta și bărbații, pentru că știi cum e, bărbații spun că ei nu înțeleg femeia niciodată, așa se spune, că nu, femeia este de neînțeles. E de iubit, nu de înțeles. Da. E de iubit, da. La cât timp după ce te-ai cunoscut cu Ștefan v-ați căsătorit? Oh, el oricum din, nu știu, primele zile pe care le-am petrecut împreună mi-a spus: tu o să faci un copil cu mine. Și eu i-am zis, da, sigur. Eu deja oricum aveam un copil și abia ce terminasem o relație de lungă durată, sigur nu era în planul meu să mai fac încă un copil și oricum nu așa de repede. Însă nu s-a lăsat până când nu a ieșit și copilul și mă bucur tare mult pentru că chiar dacă al doilea copil l-am născut în jurul vârstei de 40 de ani și teoretic, na, se spune că ești destul de în vârstă să, da, ai, da, copil, da, la vârsta asta, eu vreau să spun că m-am bucurat, am fost cumva mai prezentă și mai conștientă
cu al doilea copil decât cu primul. Pe primul l-am născut la 29 de ani. Și cu al doilea copil, pentru că probabil m-am mai copt și eu la minte, da, am putut să fiu mai prezentă și mai conștientă și m-am bucurat mai mult de experiența asta, deși am fost de 1000 de ori mai ocupată decât atunci când l-am avut pe primul meu băiat. Iar experiența asta a maternității, eu cred că te ajută foarte mult ca femeie, adică scoate din tine și ce e bun și ce e mai puțin bun, îți arată unde ar trebui să mai lucrezi cu tine. La fel ca și relația, da, pentru că noi cumva ne oglindim în relații. Da? Ei, partenerii noștri, de obicei sunt oglinzile noastre și noi ne supărăm pe ei că de fapt vedem în ei anumite lucruri care nu ne plac la noi. Și e ca și cum te uiți într-o oglindă și nu-ți place, nu știu, că ai burtă și te superi și spargi oglinda că ți-a arătat că ai burtă. Nu, trebuie să faci tu ceva. Da, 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 ca exact, să, că nu e oglinda de vină. Exact, nu e oglinda de vină și la fel se întâmplă și cu partenerul. Nu este el de vină, ci de cele mai multe ori îți pune în față anumite lucruri care sunt de rezolvat la tine și nu-ți place chestia asta. De asta e destul de greu de multe ori să trăim în relații, pentru că ne pun în mari dificultăți. Da, da. Și atunci mulți oameni preferă să rămână singuri pentru că nu mai e atâta bătaie de cap. Nu, nu le mai reproșează nimeni nimic sau nu le spune adevărul cum spui tu, știi? Da, exact. Și atunci nu mai ești deranjat. E ok. Și după ce a apărut copilul, v-ați căsătorit sau... Nu, întâi ne-am căsătorit, da, și pe urmă a apărut și copilul. S-a lucrat un pic la el. Știi de ce te întreb? Că tu nu erai deschisă spre o nouă căsătorie. Da, nu eram. Cum te-a convins? Nu eram. M-a cerut în căsătorie după 3 luni de când a început relația. De copil, ți-am spus, da, deja din primele zile. El are un dar. Ai zis dar, da din așa, prima? Da, am zis da, însă am mai amânat un pic momentul. M-a cerut după 3 luni, dar ne-am căsătorit, nu știu, cred că am mai trecut vreun an de zile până când am organizat momentul. Oricum, n-a fost, nu, am sărbătorit așa, doar cu câteva persoane apropiate, n-am făcut o petrecere, nici n-am purtat roche. Roche de mireasă? O roche de mireasă, da, nu? Asta era tare. O roche am avut, da, clar, pe mine, dar nu era una de mireasă și n-am făcut o petrecere sofisticată, a fost așa ceva de genul. M-a luat de mână și mi-a zis, uite, săptămâna viitoare aș vrea să ne căsătorim și o să mergem la Brașov și o să facem asta și asta, oricum în stilul lui, că el așa face și oricând mă aștept să vină să-mi ia de mână să-mi spună, știi, acum, astăzi, o să ne mutăm în America. Fă-ți bagajul că plecăm, adică el oricum așa este, face parte din farmecul lui, dar ca să poți trăi lângă el trebuie să ai o anumită flexibilitate ca femeie, pentru că altfel nu reușești. Dacă îți dorești să știi foarte bine programul de acum pentru o perioadă mai lungă de timp, nu, lângă el nu prea reușești. Dar ai prins încredere. Asta e foarte important. Nu știu, intuiția, deja ai început să-l cunoști. Adică când are tot felul de idei din astea năstrușnice, tu le urmezi, nu? Da, este... La început eram și eu un pic mai... rigidă, inflexibilă, pentru că nu știam cum să reacționez la toată avalanșa asta de propuneri, de... în fine, nu părea totul foarte natural, părea un pic... veneau către mine și îmi creau așa un oarecare disconfort, că nu știam cum să reacționez la ele, mai ales că nu mai fusesem pusă într-o astfel de situație înainte. Însă pe măsură ce au apărut sentimentele, s-a așezat relația, mi-am dat seama că de fapt dacă îl urmez, e cel mai bun lucru pentru mine, fiindcă el are niște idei din astea așa sclipitoare, care întotdeauna ne-au dus către ceva mai bun, mai sus, mai mult. Și m-am învățat să mă las dusă, ceea ce înainte nu făceam, clar nu făceam. Dar acum simt, chiar simt că el poate să... poate să conducă relația la modul ăsta, că îi dă deci o direcție. L-ai lăsat să conducă, da, relația. Da. Și e important ca femeia să lase bărbatul să conducă relația? Așa ar trebui să se întâmple, ca lucrurile să meargă bine? Sau uite, doar să-i dai impresia că el conduce relația? Uite, știi cum... Eu o să spun cum văd, da, eu o relație. Da, te rog. Acum fiecare face așa cum simte.
O relație, într-o relație îți imaginezi așa, că bărbatul vine într-o mașină, da, se oprește la un moment dat în dreptul tău, deschide portiera și zice, vii cu mine. Și tu poți alegi să vii cu el sau nu. Da? Mm-hmm. Dacă ai ales să te urci în mașină, atunci te-ai așezat pe locul de lângă și mașina are un singur volan. Da? El conduce, el are volan. Tu, în schimb, ești copilotul și stabiliți împreună unde mergem, cum facem, adică se iau decizii de comun acord, dar el are volanul. Și dacă tu încerci să, nu știu, să-i tragi frâna de mână în timp ce merge sau să-l tragi de volan sau îl cicălești tot timpul că nu e drumul bun, o să începi să mergi cu mașina când în stânga, când în dreapta, te întorci, iar mergi înainte. Cumva trebuie să existe o sinergie acolo și trebuie... Eu simt, cel puțin în relația mea, nu știu dacă e neapărat rețeta general valabilă, dar eu simt în relația mea că dacă îl las să facă, să aleagă el cumva direcția, chiar dacă noi doi o discutăm, îi creez toate premisele să se manifeste masculin. Dar îl las, bărbații au anumite atribute pe care noi femeile ar fi bine să nu le, să nu încercăm să le anihilăm. Pentru dar că... știi că așa se întâmplă, da, mai știu. Ales în România. Femeia, ce las că le iau de bărbat, dar îl schimb eu. Știi? Și nu îl schimbă niciodată. Îl schimb eu, lasă că o să facă cum zic eu, că eu sunt gâtul, chiar dacă el e capul, eu sunt gâtul. Știi că e vorba asta din popor. Da, da. Și se trăiește în această mentalitate chiar și în zilele noastre, când deja na, suntem într-o societate modernă. Da, știi că se spune că de obicei la căsătorie bărbatul speră ca femeia să nu se schimbe niciodată și femeia speră să schimbe bărbatul, da. Și de fapt nu se întâmplă chiar așa, din păcate. E... Multe femei vor să ia volanul ele. Da, depinde foarte mult de... Dar sunt și bărbați care se complac în situații de genul ăsta. Eu am văzut. Da, da, și eu am văzut. Și se creează niște dezechilibre acolo, pentru că pentru o femeie, chiar dacă pare tentant la început să conducă ea sau să ia ea deciziile, este, poate să fie responsabilitățile masculine o pot copleși. Deci dacă tu la un moment dat, dacă tu odată ți asumi rolurile tale de femeie, că nu știu, trebuie să ai grijă și de casă și de copii și ai și tu jobul tău și mai se mai adaugă și responsabilitățile lui financiare, de protecție, de tot ce face el, de sprijin și așa mai departe, e posibil să te simți copleșită și să ajungi într-o stare de epuizare. Eu cred că avem roluri diferite, dar cumva complementare. Da? Și atunci, dacă fiecare își face partea lui, poate să existe armonie și să funcționeze relația respectivă. Altfel, dacă unul singur își asumă tot, la un moment dat se va simți copleșit și va fi nefericit. Și cred că ăsta e secretul, cumva tu să știi ca femeie care e rolul tău și care e energia pe care, cu care tu trebuie să vii în relația respectivă și el la fel. Și în momentul în care se întâmplă lucrurile astea e absolut minunat rezultat. Ce ai simțit în ziua în care sau în momentul în care Ștefan, că așa cred că s-a întâmplat, că așa mi-a mărturisit el aici că a fost și el în emisiune, când a zis că vreau să divorțăm? Că el așa a zis, că el a avut inițiativa. Da. Bine, noi avem așa un parcurs al nostru care poate să nu fie neapărat cel tradițional. Păi tocmai de ce te întreb? Știi? Da, și nu e că neapărat... Că mulți încearcă să urmărească niște tipare care chiar poate nici nu sunt de bun augur și chiar poate le distrug relațiile. Voi ați făcut-o altfel. Da, noi am încercat să... înlăturăm cât se poate de mult din fricile din relație. Este în momentul în care apare căsătoria, există tot timpul și posibilitatea divorțului. Da. Da? E, adică divorțul n-ar exista dacă n-ar exista și căsătoria. Și de fiecare dată când te cerți așa mai, nu știu, mai intens, te superi pe celălalt, apare și amenințarea cu lasă că mergem noi la avocat, mergem noi la notar și divorțăm și așa. Bine, acum mai în glumă sau mai în serios, noi, ce ne-am propus noi a fost să ne trăim relația mai conștient, în sensul în care dacă nu există niște hârtii la baza relației, poți să faci o alegere conștientă în fiecare zi.
Adică nu există niciun alt motiv pentru care noi suntem împreună, altul decât dragostea și faptul că ne alegem acest lucru în fiecare zi. Dar ce am făcut noi nu este o, nu știu, o soluție pentru toată lumea. Noi pur și simplu, noi ne trăim viața și la modul ăsta în care încercăm lucruri noi, testăm să vedem cum ne simțim. Poate ce se întâmplă. Din nou. Da, nu se știe niciodată, poate ne căsătorim, poate mai, nu știu, n-are. Eu, alături de el, nu pot să spun că am ceva foarte bine definit în ceea ce privește viitorul, la modul că oricând pot surveni anumite schimbări. Acum, de fapt, asta e valabil pentru oricine. N-ai de unde să știi. Da, asta clar. Ok, când începe o relație și intenționezi să fie serioasă, construiești o familie, da, intenția probabil e să fie pentru totdeauna, dar nu poți să știi niciodată, nimeni nu știe. Ceea ce cred eu că trebuie să stea la baza unei relații, eu cred că acolo trebuie să stea dragostea și atracția într-o primă fază. Și apoi, bineînțeles, apare și iubirea pe măsură ce relația avansează. Și odată cu aceste lucruri apare și creșterea în cuplu. Uh-huh. Eu cred în ideea aceea de power couple, așa. Adică cupluri putere, în care și bărbatul și femeia, pe lângă faptul că sunt un cuplu în care există atracție și dragoste, împreună reușesc să facă mult mai multe lucruri decât dacă ar fi fost singuri, uh-huh, și separat. Și ca să construiești un astfel de power couple, ai în primul rând nevoie de foarte multă încredere unul în celălalt, da, de energie, că trebuie să susții diverse activități. Noi lucrăm în jur de 16 ore pe zi, dormim destul de puțin și... Nu se vede pe chipul tău. Da, mulțumesc. Oricum, vreau să spun că eu credeam că ai mai puține ani decât mi-ai spus că ai făcut copilul la 40 de ani. Copilul are vreo 3 ani. Da, am 43 de ani. Da. Da. Deci eu credeam că ai vreo 35-30. E foarte bine, eu îți mulțumesc foarte mult. Dar am 43, de asta și spuneam că am ceva experiență, uh-huh, din mai multe puncte de vedere și de asta am și doresc cumva să o împărtășesc. Da, zi-mi de power couple, cum da, se construiește și că de e power foarte couple, da. Din păcate, ce văd eu în jurul meu este că foarte multe cupluri stau împreună din cu totul alte motive decât dragostea și atracția și iubirea. Dar cum le menții asta în timp? Ok, vine iubirea, dar poți să ai iubire și să pierzi atracția? Da, bineînțeles, atracția se poate pierde și se pierde după o anumită perioadă de timp dacă nu știi cum să gestionezi energia dintre parteneri, dintre iubiți. Și cum iubiți? O gestionăm? Uite, de exemplu, divorțăm. Mă rog, asta e o chestie ca și cum, nu știu, e o chestie de adrenalină, da, de adrenalină și revii la acum nu iubiți. Trebuie să facă toți așa, dar eu zic în cazul vostru, revii la relația de la început, știi, parcă așa mi se pare că se întâmplă, știi? Și e adevărat. Fiorii aceia. Da, e adevărat că cumva pierzi în momentul în care femeia simte o stabilitate. Eu spun și ce văd în jur și ce văd la pacientele mele care vin la consultații și îmi spun, doamna doctor, dar ce mai trebuie mie să-mi îndrept dinții, de exemplu? Da. Sau să mai fac nu știu ce chestie, că oricum de luat m-a luat soțul meu, nu mai trebuie nimic de acum înainte. Și foarte multe femei se complac în relații și uită de ele, uită să se mai îngrijească. Asta și pentru că de obicei au într-adevăr foarte multe responsabilități cu copiii, apar copiii, na, știm cu toții că nu e simplu. Nu e simplu, da. Și atunci de multe ori încep să pună pe primul plan copiii sau alte lucruri și ele rămân undeva în urmă și încep să piardă din această grijă și această iubire de sine, da? Uh-huh. Că practic grija pe care o ai față de corpul tău, de cum arăți, de cum te prezinți în public și așa mai departe, ține de o iubire de sine, care se mai pierde, se mai estompează. Și atunci bărbatul vede de obicei aceste lucruri, oricât am zice noi sau oricât ar că spune ei că nu... Și așa. Da, exact. Nu prea că există. Nu, draga mea, lasă că e bine și așa. Ești bine și cu niște kilograme în plus și lasă că mai bine decât să te duci nu știu unde, să faci sport așa, mai bine mai stai acasă cu copiii. Da, numai că în realitate, da, lucrurile se schimbă.
Și, într-adevăr, un bărbat poate să te iubească și dacă ai mai pus câteva kilograme în plus, că nu neapărat în asta stă iubirea. Dădeam și eu niște... Dar atracția se poate diminua. Da? Adică el poate să nu mai simtă aceeași dorință să fie cu tine, aceeași dorință sexuală. Dar chiar sexuală. Și femeia, când se vede ea în oglindă și nu-i place de ea, nu mai are nici ea dorința asta spre, nu știu, a fi mai romantică, ca să nu folosesc alt termen acum la TV, cu soțul sau... Da, știi da. Că pierzi din da, și eu cred că este important să ne menținem feminitatea, să ne menținem fresh, să avem mai multă energie, să avem grijă ce mâncăm, să facem sport, să ne odihnim suficient, cât e suficient pentru fiecare. Da? Unele persoane dorm mai puțin, altele mai au nevoie de mai multă odihnă. Să ne facem timp și pentru noi, ca să putem fi disponibile emoțional și relațional. Pentru bărbații noștri. Pentru că altfel, uite, așa riscăm să pierdem din suculența vieții. Da, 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 da. Ajunge să fie totul foarte plat, foarte banal. Ajungem să facem doar anumite, nu știu, lucruri din astea casnice împreună. Mai ducem gunoiul, mai măturăm prin casă, mai ieșim cu copilul în parc. Dă-mi tu un exemplu. Ce faci sau cu ce îl surprinzi pe Ștefan? Pe iubitul tău. Ce întrebări îmi pui? Uite, ce există anumite practici pentru trezirea și amplificarea feminității. Așa. Există anumite meditații, anumite practici pe care... Trebuie să le fac o femeie. Da. Și de îngrijire personală, dar... Uite, de exemplu, eu am practicat destul de mulți ani și yoga și mai fac și acum sesiuni cel puțin de 2-3 ori pe săptămână. Și cumva toate aceste lucruri te ajută să te menții la un nivel energetic ridicat. Uh-huh. Pentru că, de fapt, asta e problema. Dacă tu nu mai ai energie, ești foarte obosită. Nervos. Da, te apucă și nervii. Ciufută. Exact, devii foarte ușor iritabilă, începi să devii cicălitoare. Da. Să-ți cerți soțul cum a venit pe ușă, ai început să-l toci. N-ai dus gunoiul, de ce n-ai luat copiii, de ce n-ai făcut aia, de ce n-ai cumpărat nu știu ce. Și eu chiar, unul dintre sfaturile mele, într-o relație în care lucrurile au început să se desfășoare așa, un lucru minunat ar fi ca femeia, în momentul în care soțul a intrat pe ușă, în loc să îl ia cu făcălețul și cu tigaia, de ce n-ai făcut și de ce mi-ai răspuns la mesaje, pur și simplu să-i zâmbești, să-l iei în brațe, să-l săruți. El probabil la început o să rămână mirat, wow, ce s-a întâmplat cu soția mea, până acum mă lovea cu făcălețul și acum mă strânge în brațe. Și să-ți arăți disponibilitatea față de el, fiindcă bărbații nu au într-un mod natural această deschidere a inimii. Ei cumva sunt deschiși de către femeie. Ea trebuie să vină cu iubire, cu dragoste față de ei și pe urmă se deschid și ei. Pentru că ei sunt ființe mai mentale. Oricât am vrea, nu o să poată avea niciodată aceeași disponibilitate emoțională ca o femeie. Și noi trebuie să înțelegem lucrurile astea. Și au și ei nevoie de mângâiere, de iubire, să le arătăm faptul că suntem alături de ei. Eu cred că pe un bărbat îl ajută foarte mult dacă femeia îl susține și îl sprijină și nu îi dă așa în cap la fiecare lucru pe care îl face. N-ai făcut aia, nu? Ești bun de nimic, nu? Se întâmplă foarte des chestia asta. Și bărbații cumva, de cele mai multe ori, își pierd încrederea în ei, iau telecomanda în mână și stau toată ziua la televizor și atunci se pierde și din masculinitatea lor, femeile sunt nefericite, că de ce nu faci, de ce nu... Păi pentru că i s-a tăiat cumva entuziasmul de a fi bărbat și de a face mai multe lucruri, dacă în fiecare zi ți se spune că nu ești în stare, n-ai făcut, cumva... Reproșurile astea tehnice, da. Da. Dar mai există o problemă în cuplu, des întâlnită, și anume competiția. Că dacă o femeie, să zicem, are succes și pe partea profesională și bărbatul simte că cumva ea este independentă și financiar și începe această competiție. Eu cunosc un cuplu celebru care a divorțat din cauza asta, pentru că ea devenise mai vizibilă, mă refer din zona showbiz-ului, decât el. Și de aici nebunia. De ce se întâmplă lucrul ăsta? Da. De ce nu sunt o echipă, cum ai zis tu, power couple, să fie împreună, adică fiecare dintre ei să se bucure de succesul celuilalt.
ține foarte mult și de nivelul de înțelegere al fiecăruia, pentru că dacă nu știi cum să te raportezi cumva cu dragoste și cu susținere vis-a-vis de celălalt și privești lucrurile astea cu egoism, că eu ar trebui să fiu primul sau că cineva trebuie să fie primul cumva, da. Atunci este ușor să pici în plasa competiției. Dar competiția, să știi că apare mai ales când femeia funcționează foarte mult pe masculin. Uh-huh. Pentru că bărbatul nu o mai vede ca pe iubita lui pe care să o protejeze, să o mângâie, să o susțină, ci vede în ea un partener, uh-huh. un competitor. Și nu se mai simte atras de ea foarte mult ca și femeie, ci intră într-o zonă din asta de competiție, fiindcă competiția este naturală între bărbați. În momentul în care într-o cameră se adună mai multe femei, dacă ele sunt deschise și armonizate, da. Atunci se creează ceea ce noi numim un cerc de putere feminină, în care cumva se face un schimb de calități, de energie, de fiecare dintre femei are ceva de câștigat dintr-un cerc de femei care se unesc cu sufletele deschise. Pe când dacă pui într-o cameră mai mulți bărbați, o să înceapă competiția. Cine are mașina mai tare, cine a făcut cei mai mulți bani, cine... Dar este natural, nu e nimic în neregulă cu asta. Numai că în momentul în care o femeie începe să fie în competiție cu un bărbat, atunci ea și-a pierdut destul de mult din latura feminină. Iar pe bărbat nu-l mai interesează așa de mult de ea ca fiind o potențială iubită sau ca fiind iubita lui, ci cumva o vede ca pe un egal și pe care trebuie să-l întreacă, trebuie să-i arate, trebuie să-i demonstreze. Nu-i mai oferă cadouri, nu o mai protejează, pentru că, ok, dacă și tu vrei să fii la fel ca mine, atunci hai să ne întrecem. Da. Luăm o scurtă pauză de publicitate și revenim. Okay, uite, hai să luăm pe cea a sufletului tău. Da. Că sufletul e cel mai important. Așa. Și pe urmă vin și banii. La primul divorț. Da, pentru că a fost cumva ceva neașteptat. Hai să deschidem și cutia aurie, cutia banilor. Hai să vedem ce întrebare se ascunde acolo. Să știi că nu cheltuiesc foarte mult. Casele mi se par o investiție frumoasă.